Da, bună seara, bine v-am găsit, o nouă ediție a emisiunii Impact în Campus TV. Astăzi am intrat și eu în posesia unui document destul de interesant, emis de către Direcția de Sănătate Publică a județului Buzău, mai exact de către compartimentul de control în Sănătatea Publică Buzoian. Țin să și felicit pe această cale de DSP Buzău și organismul de control, întrucât pentru prima dată de când sunt în presă am avut și eu posibilitatea de a citi un document care se referă la școlile, grădinițele și liceele, în general unitățile de învățământ din județul Buzău, și cu acest prilej mi-am făcut și o idee despre cum stăm la capitolul autorizării și diferite probleme. Ba mai mult, a zice eu că acest document reliefează foarte bine realitatea școlii buzoiene, dar și a societății buzoiene și românești în general în anul de grație 2014, căci, așa cum probabil puteți citi și într-unele dintre titlurile acestei emisiuni, în continuare, în mediul rural, am rămas la stadiul de latrină și, din păcate, fără apă curentă, potabilă sau măcar pentru a se spăla elevii buzoieni pe mâini. Invitatul meu din această emisiune este doamna dr. Venera Axinte, șefa compartimentului de control din cadrul DSP Buzău. Să rămână, doamna Axinte. Bună seara. Mulțumesc frumos pentru prezență și, cum am spus așa încă din startul emisiunii, felicitări pentru această acțiune, activitate pe care ați avut-o, înțeleg eu, după 15 septembrie, da, timp de o săptămână și mai bine, în care, din câte am parcurs eu din acest document, ați mers dumneavoastră și colegii dumneavoastră în 17 comune din cele 82 ale județului Buzău, dacă am numărat-o bine, încă o dată spun, și în două orașe, da, municipiul Buzău, unde au fost controlate aproape toate unitățile, dacă nu chiar toate, plus orașul Nehoiu. O muncă, zic eu, destul de grea, da, sisifică, aș putea să zic, rămâne să confirmați și dumneavoastră acest lucru, și evident încă din startul emisiunii vă spun pe lângă felicitări și la mai mare, întrucât din 17 comune, da, până la 82 ar mai fi multe de controlat, astfel încât să avem așa o imagine cât mai bună, da, cât mai sugestivă și poate motive și mai mari să ne punem mâinile în cap, da, vis-a-vis de ce găsim, ce descoperim în școlile din județul Buzău. Eu aș vrea să fac o precizare apropo de activitatea și de acest control. În primul rând că el este un control tematic dat de către Ministerul Sănătății și a fost pe baza unui ordin de ministru, astfel încât noi să mergem în cât mai multe unități și astfel și, mă rog, completând un raport narrativ și o grilă, o machetă de control. Controlul nostru, început din 15 septembrie până la sfârșitul lunii septembrie, a început și s-a desfășurat exact în primele două săptămâni de început de an școlar. Dar premergător lui a fost un control mixt, comun, care a fost la inițiativa instituției prefectului, și aici au mers tot colegi de-ai noștri de la Direcția de Sănătate Publică din compartimentul de igienă școlară, împreună cu reprezentanții ai Inspectoratului pentru Situații de Urgență și ai Inspectoratului Școlar. De ce fac această remarcă? Pentru că rezultatele controalelor dumnealor ne-au orientat pe noi să merge și în zonele unde dumnealor, nu întotdeauna, nu s-a potrivit chiar, dar ne-a orientat ca să mergem acolo unde la acest anticontrol, unde erau probleme, sigur, să putem să mergem și noi. Pe de altă parte, în Direcția de Sănătate Publică există, tot la compartimentul de igienă școlară, cel care se ocupă de autorizarea sanitară de funcționare a unităților școlare, o avem situația concretă a numărului total de unități de învățământ, 649, acestea sunt datele noastre, în urma, știți, comasărilor care au avut loc
ca urmare a unor ordine de ministru al educației, din care 481 au autorizație, 168 sunt fără autorizație sanitară. Principalele cauze de neautorizare sunt în mediul rural și privește apa potabilă și organizarea și dotarea cu grupuri sanitare. Bun, deci spuneți dumneavoastră că mai bine de 150 de unități din școlare din județul Buzău nu au autorizație de funcționare, dar funcționează totuși. Dar ne-am obișnuit deja cu lucrul ăsta, nu e nicio noutate, probabil că se va întâmpla la fel și în anii următori. Da, a autoriza o unitate de orice tip presupune o mare răspundere. Presupune să îndeplinești concret toate cerințele. Funcționează neautorizat. Ce înseamnă asta? Că există niște riscuri. Important este ca o unitate de învățământ, fie ea neautorizată, neadusă la linia la care se poate autoriza, să nu funcționeze cu niște riscuri majore, cu impact direct și grav asupra sănătății copiilor și mă refer sănătate din toate punctele de vedere, pentru că ne referim la utilități, la iluminat, la ventilație, la încălzirea. N-am putut să o vedem deocamdată, dar urmează. Noi în continuare, chiar dacă nu vom avea o acțiune, deși mi-am propus aceasta să fie prin timp iernii, sper să nu avem vreun cod de o manieră la care să nu putem ajunge acolo, pentru că contează atât de mult microclimatul copiilor în perioadele acelea. Și am căutat, noi am făcut controlul la 108 unități școlare, dintre care 35 în mediul urban și 73 în mediul rural. Ne-am bazat pe cele din mediul rural. De ce? Pentru că sunt și cele mai multe neautorizate. Și de aceea 30 sunt cele neautorizate din mediul rural. Zic eu că am ajuns la un procent de 42, o fi fost la 100 neautorizate și a fost bine că le-am văzut. Ca un punct bun din ceea ce ați văzut dumneavoastră în material, am vrut ca fiecare, că sunt scrise neconformitățile de orice manieră și de orice tip a fost acolo, dar principal am vrut să știu aprovizionarea cu apă potabilă de unde este, dacă este o aprovizionare sigură, de cele mai multe ori sigură, înseamnă sistem centralizat, adică rețea, deși nici aceea nu este în totalitate sigură și poate că dezvoltăm subiectul acesta puțin, sau foraj propriu sau fântână sau deloc. Pentru că aici sunt riscurile și cele mai mari, dar vreau să vă întreb, doamna doctor, dacă s-a întâmplat, nu zic neapărat anul ăsta sau în decursul timpului, ca DSP Buzău, da, nu să doar să nu acorde autorizație sanitară de funcționare, dar să spună, domnule, la școala asta nu se pot ține cursuri. Au fost școli, nu am aici situația, dar au fost școli în care s-au depus documentația și s-au făcut refuzul. Orice refuz de neautorizare presupune o notificare, o fundamentare a refuzului, care este realizată către compartimentul de igienă școlară. Noi, compartimentul de control în sănătate publică, am atras atenția și am și ridicat autorizații sanitare a școlilor care, sigur, ele nu mai corespundeau situației inițiale de autorizare. Autorizarea școlilor nu mai presupune de mulți ani, conform legislației, o viză anuală, așa cum știam noi că era de obicei și cred că și merita, pentru că viza anuală presupunea totuși să cineva a vizat să poată să mai să vadă înțeleg, doamna, o dată. Că unele dintre școlile prinse aici, dacă eram foarte riguroși, n-ar fi trebuit, la unele dintre aceste școli n-ar fi trebuit să se țină cursuri?
La școlile care sunt, pe care noi le-am văzut și au autorizație de sanitară de funcționare, cele scrise aici, văzute acum de noi, niciuna dintre ele cu autorizație nu a meritat să nu o mai aibă. Dimpotrivă, au fost școli care neautorizate au meritat să aibă autorizație sanitară. Cred că temerea că s-ar putea să depună degeaba autorizația i-a făcut să nu facă acest lucru și am școli am văzut câteva astfel precum de cazuri. Amaru, Calvin, școala gimnaziană Altega de la Pănătău, de la Pongonele din comuna Țintești. Deci asta este și o veste bună? Câteva. Da, asta este și o veste bună că unele dintre școli, da, s-au avut grijă în vara acestui an, da, s-au lucrat pe acolo, pe aici, pe acolo, până părțile esențiale. S-au lucrat chiar foarte intens ca să ajungă la acel nivel. Și puteau să primească autorizația de funcționare. Pe de altă parte, poate că nu s-a știut, dar o mai spun încă o dată, fiindcă știu că am mai spus lucrul acesta, a depune dosar de autorizare pentru orice unitate de învățământ poate să fie în orice moment al anului calendaristic, nu numai an școlar. A îndeplinit în februarie 2015 de acum, poate să depună în acel moment. Da, haideți să trecem, doamna doctor, la lucruri mai concrete, da? O să ne referim în minutele următoare. Începem cu municipiul Buzău. Paradoxal, avem probleme chiar și în municipiul Buzău. Nu m-aș fi așteptat, sincer, la orașul Buzău să găsesc nimic. M-aș fi așteptat peste tot așa să fie numai liniuțe, dar iată sunt mici probleme, da? Surprize chiar și la nivelul municipiului și în special am văzut eu la nivelul grădinițelor. Grădinițele sunt unele care funcționează la parterul de bloc. Acolo, clar, ele nu pot îndeplini condițiile de autorizare și aici este o problemă și de ce n-ar îndeplini? Avem un prim astfel de exemplu, deci exact. Grădinița cu program normal, da? Nicu Constantinescu. Da. Bănuiesc că este pe undeva pe lângă școala Nicu Constantinescu, sigur. Pe Colonel Buzoianu, da? Da. Bun, ce scrie aici? Că nu are autorizație sanitară de funcționare. Deci grădiniță în municipiul Buzău funcționează la parterul unui bloc de locuințe și are cale de acces comună cu locatarii. Asta da. Este problema pentru care nu i s-a acordat autorizație? Nu, sălile de clasă sunt subdimensionate și să nu uităm un lucru. Orice unitate de învățământ, dar mai ales o grădiniță, este nevoie să aibă o curte. Acești copii nu poți să-i ții numai înăuntru. Da? Deci noi trebuie să ne gândim că sănătatea lor, deci locul de joacă, nu poate să fie curtea printre blocuri. Ea trebuie să fie curtea a unității de învățământ care să fie împrejmuită, pentru că împrejmuirea curții este neîmprejmuirea ei este un mare risc de accidentare a copiilor și bineînțeles de a lăsa locul neigienizat. Bun, deci pe de o parte spunea asta că nu are curte și pe de altă parte și sălile de clasă sunt subdimensionate. Sunt subdimensionate. Aici. Dumneavoastră știți o grupă de grădiniță. Este în funcție de grupa și de grupa de vârstă la care sunt copiii respectivi. Cea mai mare grupă trebuie să aibă 20 de copii. Ele sunt foarte mulți copii care trebuie să meargă la grădinițe, nu îi poți opri și sigur ei sunt înscriși la diverse grădinițe, dar cu un număr foarte mare față de capacitate și față de norma sanitară. Cale de acces comună cu locatare, de asemenea, găsim da. La această grădiniță. Este imposibil așa ceva să ai, mai ales în legislația sanitară scrie că nu trebuie să aibă nicio cale de acces împreună cu școala aceeași intrare, dar păi să fie o... Care ar fi problema? Păi problema este pentru că acolo igienizarea poate să fie
deficitară. Poate să fie deficitară. O intrare în bloc nu o putem compara cu o intrare în grădiniță, astfel încât să fie curat, să fie exact cum trebuie în blocul respectiv. Acolo se pot, eu știu, sunt locatari de diverse feluri, de diverse moduri, cu diverse probleme, cu diversele lor probleme, deci nu. Trebuie să avem ceva separat. Bun. Dumneavoastră și colegii dumneavoastră de la DSP ați descoperit, ați sesizat lucrurile astea, se poate face și ceva la această grădiniță, deci Nicu Constantinescu de pe Colonel Buzoianu? Păi, ele sunt subdimensionate sălile de curs, deci vă dați seama că trebuie... Mai puțin copii. Mai puțin copii. Mai puțin copii. Mai puțin copii, sigur, ar fi o soluție. Curte, dacă nu există, nu se poate face. Deci, probabil, această grădiniță va continua să funcționeze fără autorizație. Dar nu am descoperit-o noi acum. Ea exista de foarte multă vreme, deci nu a fost nici până acum n-a primit autorizare. Ea așa funcționează. Bun, mergem la altă grădiniță cu probleme, cea cu program prelungit numărul 8 din Buzău. Dacă nu greșesc eu, este grădinița de în capătul la Spiru Haret, da? Străzii Spiru Haret. Greșesc eu cumva? Nu. Nu le știu chiar după număr, dar dacă, dar acolo... Acolo este, da? Acolo este. Văd și aici o deficiență, e drept mai mică. Zice așa, neutilizarea corectă a produselor biocide referitoare la concentrație și timp de contact. Biocidele, exact. Ce înseamnă? Da, înseamnă dezinfectanți în termeni populari, dar chiar așa. Referitor la concentrație și tipul de contact, fiecare dezinfectant are o anumită, este scris pe cutie, etichetă, de fapt eticheta este întreaga pungă sau întreaga cutie, unde scrie pe ce anume vrei să aplici dezinfectantul, la ce concentrație și, bineînțeles, trebuie să-i lași un timp minim de, eu știu, 10 minute sau cât scrie producătorul acolo ca el să acționeze. Inspectorii de teren au constatat că probabil nu era folosită, cred că era la sub... concentrație mai mică, credeți? O concentrație mai mică și probabil că nu era un timp suficient de mult astfel încât să acționeze asupra microbilor. Bun, asta se poate rezolva destul de ușor, să zicem. E o deficiență mai minoră, aș putea să zic. Este o deficiență minoră, ele sunt scrise toate acolo pentru că acestea au fost găsite. Bun, tot așa la grădinița asta, numărul 8 cu program prelungit, mai găsim aici neasigurarea dotării spațiilor de spălare a veselei și a vaselor mari de bucătărie aferente blocului alimentar cu picuratoare de capacitate adecvată. Ele erau îngrămădite, stivuite unele peste altele, astfel încât odată spălate, știți că ele nu au voie să fie șterse, ele se usucă natural și atunci ele se umezeau unele pe celelalte. A le usca între două utilizări era aproape imposibil de realizat. Bun, deficiențe mai mici să zicem aici la grădinița numărul 8. Mergem mai departe la grădinița cu program normal de pe lângă liceul pedagogic. Vedem și aici neasigurarea iluminatului natural corespunzător. Ferestre de mici dimensiuni. Bine, aici știți că liceul pedagogic are o anumită structură. Acum, și o anumită vechime. Și o anumită vechime. Eu nu știu dacă clădirea chiar au fi intrat în ceea ce se numesc monumente istorice. Nu știu, dar probabil că este foarte dificil ca să poți acolo să rezolvi ceva. Plus de asta, știți foarte bine că acolo există niște copaci, cred că și seculari. Iarăși, dar noi trebuie să respectăm o normă și neconformitatea se referă la așa ceva. De asemenea, la grădinița de la pedagogic, neasigurarea în grupul sanitar a obiectelor sanitare adecvate vârstei copiilor. Grupuri sanitare și, de fapt, vorbim despre chiuvete care nu sunt adaptate, așezate mai jos. În norma sanitară scrie diversele înălțimi de la sol pentru chiuvetă, pentru diversele grupe de vârstă. Bun, aici s-ar putea face ceva, îl chemăm pe domnul instalator, da? Și mută chiuveta mai sus sau mai jos în funcție de necesitățile elevilor. Mergem mai departe, sau rămânem de fapt,
la liceul pedagogic. Trecem de la grădiniță, da, și de gimnaziu, da, și ajungem la liceu. Descoperim și aici, din păcate, probleme și ceva mai multe la nivelul liceului pedagogic. Am aici neasigurarea în unitățile de alimentație colectivă a spațiilor și circuitelor funcționale stabilite prin normele de igienă în vigoare. Spațiul dezarzavat comun cu spălătorul vase mari de bucătărie. Lipsă chiuvetă pentru carne, ouă și pește. De asemenea, neasigurarea în blocul alimentar de spațiu frigorific pentru păstrarea alimentelor perisabile. Dacă puteți să ne traduceți mai bine. Sigur. Blocul alimentar trebuie să aibă un spațiu anume amenajat, astfel încât să existe boxe separate pentru ceea ce înseamnă carne, carne crudă, separată de pește, separată de ouă și separată de restul alimentelor care se porționează acolo. Fiecare dintre acestea trebuie să fie dotate cu o chiuvetă special destinată, ca și cu o chiuvetă special destinată spălării mâinilor. Dacă vorbim despre spațiul dezarzavat, frig, da, la fel. Și zarzavatul este la fel. Comun cu spălătorul vase mari de bucătărie. Deci totul trebuie să fie separat. Vă dați seama că zarzavatul poate conține diversi contaminanți. El de obicei este cu pământ, trebuie să fie spălat, ori dacă l-am cu vasul de bucătărie mare, nu am o separare strictă, netă acolo, astfel încât să nu există un risc posibil ca să se contamineze vasul cu, eu știu, un zarzavat care nu este încă curățat. Dar merg mai departe, neasigurarea dotării și aprovizionării unității cu materiale și mijloace de curățenie și dezinfecție. N-au cumpărat. Neatenție, nu neglijență. Era suficient. Nu era suficient la acel moment în al controlului respectiv. Bun, le-am enumerat și pe cele de la liceul pedagogic. Sunt câteva, să spunem, dar pot fi ușor remediate și da, acestea. Da, în oraș ele pot fi ușor remediate, cu excepția celui care poate că ar trebui făcută o clădire de grădiniță, poate găsim un spațiu. Aici ar trebui un pic umblat pentru că grădinițele sunt înghesuite de cele mai multe ori, chiar dacă ele spațiile corespund. Dar numărul de copii este foarte mare. Ar trebui mai multe grupe, dar spațiile sunt cele pe care le avem. Bun, deci aveți municipalitatea, eventual măcar una, două grădinițe, da? Sau spații pentru amenajarea acestor grădinițe ar fi foarte bine dacă s-ar face. Merg mai departe, școala gimnazială numărul 2, da? Dacă nu greșesc eu, școala Titulescu. Da. Da? Am dreptate? Da. O problemă și aici, mai micuță, e drept, neasigurarea unui iluminat artificial corespunzător, corpuri de iluminat nefuncționale. Nu mergeau la acea vreme, probabil. Deci electricianul. Acum, eu pot să cred că nu întreaga școală nu avea niciun corp iluminat, dar probabil câteva clase ori fi fost uitate sau în curs de amenajare pentru așa ceva. Încă o mică deficiență, spațiul pentru depozitarea produselor lactate și de panificație nu avea sursă de apă. Aici este obligatorie sursa de apă. Da, și cam astea ar fi problemele din municipiu. Mai văd aici ceva la grădinița cu program normal numărul 4, spațiul pentru depozitarea laptelui și cornului era sinonim cu holul de acces în grădiniță. Aici trebuie realizat, prevăzut un spațiu. În funcție de configurația amenajării interioare se poate face un spațiu special, eu știu, cu ceva rigips. Dar în funcție de cum este configurat spațiul și cum poate fi găsit acolo, oricum nu pe hol. Da, bun, astea sunt, să spunem, problemele descoperite la nivelul municipiului. E de precizat și acest lucru că celelalte grădinițe, celelalte școli și licee au sau beneficiază de toate condițiile. Nu, acestea sunt cele pe care noi le-am văzut. Dar din câte constat eu, astea am fost pe la toate. Și da, da. Mai avem câteva grădinițe, tot mai avem.
Da, pe la școli, pe la licee am văzut că ați fost, da, poate mai sunt câteva grădinițe. Evident stă mai bine la nivelul municipiului, măcar aici aveam pretenții. Trecem la rural, unde sunt problemele mai mari, da? Luăm și noi o scurtă pauză de publicitate. Sigur. Și revenim mai apoi la problemele mari din mediul rural.